dar lume și bine ați venit la un nou episod. Eu sunt HyperSD și a venit un moment de story time în care aș dori să vă spun un mic adevăr. Toată lumea s-a întrebat la un moment dat că, bă, ai suma asta de abonat și abia de faci like-uri. Hai să vedem de unde se începe. Pentru început, nu vreau să dau cu hit la persoanele alea, dar nici nu o să le pronunț numele. Ei se vor cunoaște. Bă, totul s-a început în 2019, când a venit cineva și mi-a zis, zice, bă, ia bagă-te, ia încearcă să... Nu, vedeam streameri, ca să nu încurc. Vedeam streameri, știi? Nu, zic, bă, frate, cât de greu e să fii streamer? Nu știam atunci. Și totul fost bine. Până l-am întrebat pe cineva de acolo, dintr-o din comunitatea aia, jucam, cred că, Euro Truck Simulator pe vremea aia, jucam destul de mult. Și, să vezi faza, zice asta, bă, frate, vrei să apuci de streaming? Zic, da, dacă e, da, adică, de, ca să fie tot bine, știi, zic, da, hai să încerc și partea asta. Tot frumos. Canalul ăsta e creat din de mult timp, canalul cel mare, de el vorbesc. Și la un moment dat era o fază cum ar fi că zice, bă, frate, vedeam, începem să fac primele live-uri cu Euro Truck. Vedeam persoane, foarte puține, 2-3 persoane din și alea din comunitate. Dar vedem foarte multe vizualizări. 40, 50, numai așa mă ține. Like-uri, destul de multe, dar pe live nu vorbea nimeni. Fiind nou pe platforma de streaming, nu am conștientizat ce asta. Zic, bă, frate, poate am eu noroc, știi? Zic, las așa, adică n-ar fi, era chiar ok senzația. Bă, trece o săptămână de streaming. A început, aveam vizualizări, aveam like-uri, aveam de toate. A început după aia să fac niște parteneriate cu cineva, ținând cu, bă, frate, adică posta cineva și m-a găsit probabil canalul sau cel mai posibil. Hai să facem și unei parteneriate, nu știu ce joc mă jucam pe atunci, nu mai știu, nu vreau să vă amintesc, nu vreau să zic. Am jucat tot felul de jocuri, acum vedeți că Call of Duty, Battlefield, tot ce am jucat, tot se vede pe canalul mare. Dacă dați pe playlist, vedeți. Bine. Trece săptămânile alea. Tot în continuare. Subscriber, puh. Nume din altă țară. Eu am zis că, bă, stând în altă țară, posibil și de la aia să fie, știi? Că, na, nu știi tu ce conturi își poate face lumea. Nu prea urmăream eu chestia aia și nu prea eram așa informat. De acum vine ideea. Mi se băga boți pe canal. Mi se băga destul de mulți boți. Aveam la un moment dat pe TypeStream foarte multe chestii de genul, care numai nu știam de ce mi se băgă mie așa de mulți boți. Foarte multe alerturi, foarte multe. Nu mai știam deja cine era persoanele adevărate și cine nu. Bine, am zis că continui. După aia, la un moment dat, a ieșit o ceartă. Nu știu, după 2 ani sau când e jucat împreună cu un băiat. Băiatul ăla a făcut chestia asta. De atunci, am zis în felul următor. Atunci am aflat. Mi se băga boots. Normal, tu dacă intri pe YouTube Dashboard și de la statistici, tu, normal, pe acolo o să observi de unde îți vin vizualizările și așa mai departe. Cele niște site-uri ciudate. Nu vreau să le pronunț numele, că totuși. Mă respect. Bă, o las așa, știi? A venit cearta mare, n-am mai vorbit. Era mai mulți. Și mi-a zis ăla, zice, bă, da, ai avut numai boț pe asta. Aici povestea numai de mine, am văzut și toată lumea folosește chestia asta.
nu mai folosesc, frate. Pentru că la statistici ești pici, pici destul de mult. Dacă vine unul acum și spune că poftim, mai vorbe prostește, învață de două ori. Păi am continuat. Pe platformă 3 ani de zile, imediat mă duc al 4-lea an. Dar aici am decis să pun o pauză la chestia de a mai face episoade sau live-uri pe canalul cel mare. O pauză un pic cam destul de lungă și mi-am făcut un nou canal de YouTube în care pe acolo se va posta poate și vloguri, vedem. Cred că cel mai mult ca sigur o să posteze și gaming și vloguri, adică o să fie cu de toate la acea platformă. O să pun primul link din descriere, dacă vreți puteți să dați și voi un like. Și cam istoria canalului, cam peste tot pe unde am mers. Și pun exemplu, și am căutat promovare, deși de multe ori am tăcut, când lumea își bătea joc de mine, un exemplu, cum arăt. Așa mai departe, că lumea numai tot au știut să facă, să-și bată joc. Pur și simplu, nu chestiile când am început să-i ajut păi, cu setări, la calculator, Streamlabs, Stream Elements și așa mai departe. Pentru scene sunt toate astea. Fac la calculator la un moment dat. Nu a venit niciunul, bă, bravo, mă, bravo, frate, ai făcut ceva perfect. Nu a zis nimeni nimic, foarte puține persoane știu de chestia asta, foarte puține. Nu m-am lățuit eu. Toată ați mai văzut pe live stream cum mai înjuram și așa mai departe anumite persoane. Să știți că înjur pe bună dreptate pentru că acele persoane se bătu joc de mine când nu trebuia, știi? Da, știi cum e, niciodată nu-ți bate joc de persoane că la un moment dat roata se întoarce. Uite, s-a întors roata. Și nu sunt fericit, nu, dar s-a întors roata. Așa că faci rău astăzi, la niște că-l primești înapoi, știi? Cam ăsta adevărul. Bă, de-aia mi-am început un nou canal. O să-l aveți primul link din descriere. Sau poate direct pe canalul secundar se va posta, nu știu, o să vedem. Acolo să rămânem. De acum am găsit încă o platformă, Omlet Arcade, nu știu, vreau să încerc și pe asta. Mă duc să fac live-uri și mai departe, zilnice. O să mai se postez episoade pe acest canal. O să vedem pe viitor, dar mai pe scurt vreau și o pauză. O pauză de minim 2 săptămâni. Deja sunt foarte obosit la câte setări, thumbnail-uri și mai departe fac. Și o să postez între timp episoade. Dacă vreți să vorbim pe Discord, vă aștept, ne jucăm seara, dar nu, live-ul o să evit să mai fac. Numai pentru simplu fac că sunt obosit, nu mai pot. Și degeaba încerc, că făceam live-ul zilnice, adică cine mi-a fost moderator sau îmi e moderator și acum, sau persoanele care m-au urmărit tot timpul, a știut de chestia asta. Fac live-ul zilnice, 2-3 ore, 4 ore și așa mai departe, mi știu. Fără muncă nu poți să crești, dar eu nu creșteam, eu nu creșteam deloc, aia e toată ideea, oricât aș fi zis, orice aș fi făcut, gen, de multe ori poate nu fac numai roleplay, să zic pe 5M, eu spuneam niște chestii pe care voi trebuie să le învățați, știi, asta adevărul, cam asta adevărul, bă, am făcut acest video că e mai mult informativ, un mic story time, să spun așa. Și ne întâlnim pe viitor. Ne întâlnim pe viitor pe noul canal. Vedem ce o să facem. O să fie mai amuzant, o să fie tot mai bine. Mi-am făcut mare setup. Las-o aici. Avem cu ce să facem. Cheful să fie. Am ăsta adevărul. Cheful să fie. Eu nu o să mă las, ai clar. Nici cum nu o să mă las pentru că știu care e tot ideea. Dar cu asta m-am bucurat.
E frumos să aveți în continuare și un început de săptămână cât mai frumos. Ne întâlnim pe Discord dacă mai aveți nevoie de, nu știu, setări și mai departe pentru youtuberii mici, streamerii, unde v-aș putea ajuta. Da, liniștit, parteneratul cu Edemba, dacă îl folosesc codul AMHAPPYCAUSE, o să puteți beneficia de 3% reducere, plus mai am eu niște link-uri în care dacă dați click, mă ajutați și pe mine foarte mult. O să vedeți și acele link-uri, o să le tot pun în descriere. Normal mereu la live-uri, dar le-am pus și la episoade, acum trebuie să le pun. Ce o să vă ajut? Adică o să încerc să fac mai multe și mai departe. Asta e. Trebuie să menim în continuare. Ce-mi pare rău, numai că am fost așa luat de prost și că am acceptat. Nu, n-am acceptat chestia cu boții. Dar prin chestia asta a venit toată lumea, te poate ajuta să crești, știi? Noi optem. Poți să ai 10.000, 20.000, 30.000 de boți, dar ai numai o persoană pe live, ceea ce nu-i bine. Nu mai folosiți, cel mai bine, creșteți de unul singur, nu se mai face promovări așa pe România. Nu știu dacă pe altă țară se face, asta adevărul, dar pe România nu se face, nu prea se mai face și cine zice că îți aduce milioane de oameni, nu credeți în așa ceva. Eu v-am pupat și ne întâlnim data viitoare. Ciao, ciao!